Salutare tuturor, sunt Rafael și bine v-am găsit la spitalul din Râncăciov. Înainte să începem, aș aprecia foarte tare dacă ți-a apăsat acel buton de like. Dacă vreți să vedeți, de fapt dacă vreți să-l vedeți pe doctorul Irafael în continuare în acțiune, astăzi avem un pacient și trebuie să-i facem o operație pe creier aici în spitalul Râncăciov și înainte de asta vreau să vă spun că a sosit lampa, mi-am schimbat becul și de la lampa care o aveam prima dată și cam așa arată. Deci e complet beznă afară, tot ce vedeți este din cele două lămpi și lumina din, de la bec din tavan. Eu zic că se vede destul de bine, adică nu știu dacă ați observat, dar înainte aveam o umbră pe partea asta feței pentru că nu aveam o lampă în partea, dar în partea mea stângă și dreaptă, cum vedeți voi. Dar da, eu zic că arată destul de bine, încă am ceva probleme, se vede de la vârfurile firelor de păr, să zic așa, vârful firului de păr. Se văd așa niște tâmpenii de alea, nu știu, chiar nu știu ce să le fac, presupun că e ceva din setări, dar oricum, fuck that, eu zic că se vede destul de bine și acum hai să operăm. Operăm? Pe creier? Păi am zis, hai să încercăm, de ce nu? Warning, this game contains graphic... Da. Ok, ce vreau să zic e că o să fie, poate o să fie scârbos, naiba, habar n-am. Așa, deci aia e Mary, aia e Maria. Maria are nevoie de operație, hai că nu stai să citească asta. Deci are nevoie de operație pe creier. Iar eu sunt doctorul din Râncăciov. Ok, domnule doctor, hai să examinăm creierul bun de nimic. Aparent sunt multe jocuri cu... Ce? Ah, aici. Aparent, da, sunt mai multe jocuri cu creier, dinți, mi-ați sugerat voi să joc, așa că am zis, să jucăm. Ok, și faci un scor la final. Please select the electrodes. Ok. Place the electrodes on Mary's scalp. Bun. Deci chestia asta încearcă să emite realitatea. Încearcă să emite. Să emită. Adică practic încearcă să fie cât mai real. Here's the EEG results. Test every electrode to identify the one producing the highest frequency wave, which will show us where the seizure are being triggered. Da, deci noi trebuie să vedem unde are asta probleme la creier, la cap. Fă, ai probleme la cap? Acilea. Very good, doctor Irafael din Râncăciov. Acum trebuie să mergem în sala de operații. Ar trebui să fie una din cele trei camere. Cu siguranță aceasta. O să începem, dacă știu să traduc cu toți termenii ăștia. Bun, ia seringa. Oh, haide, voiam să văd dacă îl ia în mână. Mă amintesc cum jucam la Surgeon Simulator. Ok, foarte bine, doctorule Irafael. Anesthetic bottle. What the fuck is that? Please fill a syringe with anesthetic. Deci, ca să vă spun la început, mie mi-e foarte scârbă. Nu știu dacă am zis-o vreodată, dar mi-e foarte scârbă de chestiile astea, doamne. Now you can inject the anesthetic. Sau cum spun. Yeah. Yeah. Now doctor, now we must wait for a moment, așa. Ca trebuie să așteptăm să ia efect. Să-și facă efectul. Să ia efect. Mie mi-e cam scârbă de chestiile astea. First thing we need to cut my... Oh my god, ochelim! Holy shit! Pick up the scissors. Fă! Acum suntem la frizeri, nu mai suntem doctor, suntem frizeri. Oh my god! We will need... Trebuie să o radem în cap! Shaving cream? Ce? First shake of the can. Oh! Agită! Scutură! Hai! Bun. Oh my god, vă vine să credeți? O bărbierim în cap. Zici că are șampon în cap. Good, now pick up the razor. Lama. Bicu. Dă-i. Oh my god. Huh?
Please use the cotton to remove the remaining shaving cream. Ha. Tamponul. Asta e... Aia era urechea. Imaginează-ți să fi dat cu lama acolo, crezând că e păr. Oh my god. Foarte bine, doctorule Rafael din Râncăciov. Suntem gata să aplicăm antiseptic. Cred că e să nu se infecteze sau ceva gen. Ok, to sterilize the area of the scalp on which we'll be performing the procedure. Abar n-am cum să citești asta. Please first pick up. Aș vrea să pot să vă traduc, adică eu înțeleg, dar nu mă pricep să traduc. Deci trebuie să selectăm tongs. Nu știu cum se traduce asta. Now using the tongs, please pick up the cotton ball. Tamponul, mă. Ok, și-l băgăm în Nutella. Oh. Gata, zici că i-a crescut părul la loc. Ok. Now please pick up the marker. Deci aparent așa cred că se face și în viața reală ceva gen. Pentru o operație pe creier, care nici nu vine să cred că se poate face așa ceva. Se-ți umple în creier, îți dai seama? Now I'm ready to make an incision. Please select the scalpel from the table. Ok. Aparent i-am făcut astea ca să știm pe unde să tăiem. Vă dați seama? Nu știu ca doctor cum ai putea să tai așa un om. Vă dați seama cât de bine trebuie să fie instruit omul ăla? Doctorul? Now please pick up the drill. Oh my god. Dacă... Oh, am timp. E ca vecinul meu cu bormașina după OLX. Era tare acum să pornească bormașina vecinul. Good work, now please pick up the surgical saw. Oh my god. Asta e partea mea favorita. Pentru un motiv sau altul mi-a aduce aminte de dentist sunetul ăsta. Ok. Zici că e un burrito. O felie de pizza. Am și o întrebare. Bucata asta din creier crește la loc sau ce se întâmplă? The brain is now exposed. The next step is to cut into the dura mater. A dura mater e... Am învățat la biologie despre asta. We'll need a scalpel again. Please pick up the scalpel from the table. Holy shit. Aparent e un strat protector ăla. Zici că e salam ăsta, parizer de la ieftin. Very good, doctor. The brain is now visible. Acum bagă cuțitul în el. Oh my god, nu vine să cred. Now I must check each areas of the brain to pinpoint. Please pick up the electrodes. Electrode grid from the table. What the fuck? Select the tweezer from the table. Oh, am găsit. Ce? Please pick up the scalpel. Nu știu cum să pronunță. Omul ăla mai poate să trăiască după ce ai făcut așa ceva? Zici că îl mănânci așa, mai avea să taie cu cuțitul și cu... Țină furculița și tăia așa cu cuțitul. Excellent, doctor, now we must close the area. Tongs. Pune felia de parizer la loc. Now please pick up the needle. Where is the needle? Ok, select the thread from the table. Oh, îl coase! Cred că are nevoie de o anestezie puternică ăsta ca să nu-l doară. Imaginează să faci așa ceva fără anestezie. Cred că mori. Select the drill. Ok, drill. No, bagă cuie în cap acum. Face robocap. Și că o bucată de lună. Surgical plate. Nu cred așa ceva.
screwdriver. Ce? Ok, am glumit când am zis că îi pune șuruburi în cap. Așa ceva să faci și în viața reală, aveți idee? Cum ne mai trăiești cu metal în cap? Când te duci la aeroport și îți dau aia cu metal, îți vede metal în cap. Please pick up the needle. Select the thread. Oh my god. Jeez, man. Am încercat să mă grăbesc, nu m-ar fi grăbit așa, dar am timpul ăla enervant. Pick up the... ok. Ce naiba e, mă, asta? Oh my god. We're almost done, please pick up the bandage. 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 Face mumie acum. Ești o mumie. Good job, doctor. I'm sure the patient will recover in no time. Da, sunt și eu sigur că o să se refacă cu niște bucăți de fier în cap. Oh my god. New mode unlocked. Play as specialist. Frate. A fost amuzant, nu știu dacă v-a plăcut și vouă. Mie mi s-a părut amuzant. Sunt multe, multe. Uitați-vă și voi la genunchi, nose. Sunt foarte multe. Mie face plăcere să le joc, așa că nu ezitați să apăsați butonul de like dacă vă place și dacă vă face și vouă plăcere să vă uitați. Da, a fost puțin cam ciudat. Nu știu, se face așa ceva în viața reală? Spune metal în cap? Cam ciudat, nu știu, mi se pare ciudat. Dar mă rog, trebuie să trăiești, nu te poate lăsa să mori așa. Oricum, sper că v-a plăcut acest episod, mulțumesc pentru atenția acordată și ne vedem data viitoare. Pa!